Tati, ce e asta? Stai acolo, fiule, puțin. Ai pest out. Tata, ești ok? Ce-o să faci? O să ieși din pământ? Să deschid ușile singur, ești cum așa fosfobie. Eu îți apare mâna verde. Poți să vii în cameră. N-are nimic. Copile. Ei, copile. Singur mai devreme. De ce am mâna pe tine? Lasă-mă! Stai, unde ești, copil? Copil! Nu! Ți-am dat să mănânci chaserul. Vină! Gata. Ei, de ce văd un third person? Ce faci, tată? Te bă pe cameră, pe security cam. Nu ai luat tableta aici, nu știu de ce ești negru. De ce? Ce-ai făcut? Uite mă, că s-m-a ridicat în două labe. Ce faci? De ce faci așa? Hai să vedem dacă mai e aici, ca pe jocul vechi ceva. Tati, ce e asta? Tati, ce e ăla? Arată-mi și mie. Stai acolo, fiule, puțin. Unde ești? Bai. Ce faci, tati? Dar cum mă ridic din 4 labe? Mamă, ce calculator ai. Ce e asta? Mă ridic. Mamă, tu vezi, ia vină cu... Ia vină în partea asta. Ma. Dar de ce până și câinile să tărăște? Hai, spar calculatorul. Ai pest out. Tata, ești ok? Mânca ceasul! Bă, de ce am culoarea asta? De ce am eu culoarea asta? De ce-ți băgai mâna în gât? Cred că o să mor. Wow, am pierdut. Fiule, Da. uite, vreau să-ți dau un măr. Unde ești? Vino încoa, fiule. Am mâncat mărul din greșeală. Cum? De ce ești? Fiule, vino încoa să te iau în brațe. Dar de ce te țin de gât? Zici că ți-a rupt gâtul. Fiule, Ești bine? fiule. Închide aia, fiule. Nu, închide-o. Nu. Ce bun. Oare ce e ăsta? Am spus și mie? Ce caută la Eu... Da, nu! Te-ai inverzit! Fiule, vino încoa. Așteaptă. Nu! Ce bun. Am învățat de la cei mai buni. Că ai intrat în pământ. Am pierdut fiul, mi-ai pierdut copilul. Unde ești? De ce ai intrat în pământ? Unde ești? Acelea, tu? Asta nu e răspuns. Ești pe aici, pe lângă mine? Bă, tu nu mă vezi? Eu stau lângă tine. Nu te văd. Sunt fix sub tine. Ai intrat în pământ la mine mai devreme și nu te mai văd, ești invizibil. Ce o să faci? O să ieși din pământ? Să deschid ușile singur, ești cum așa fosfobie. Eu îți apare mâna verde cum deschide ușile. Te-am văzut pentru Nu! Ești cumva în cuptor? Te-am închis cumva în cuptor după ce am dat drumul? Da. Era invizibil. Fiule, și e timpul să bei niște blici. Tu ești tatăl strict? Cred că e timpul să-ți arăt ceva, fiule. Unde ești? Nu, lasă. Mulțumesc. Fiule. Ia vină mă încoa, ia vină încoa. Nu! M-a luat. Bine. De ce ai trepă sub masă? Fiule, dar de ce arată așa? Cum arăt? Tu de ce arăți așa? Lasă-mă, tată, în pace. Crezi că este timpul să... Să conduc? Da. Nu! Deschideți ușa la garaj, te rog, tată. Ce-mi faci? M-ai mâncat pe mine. Am intrat în... Mai băgat în cuvânt negru. Și eu la fel. Ok, o să dă restart. Copile! Da. Tu ești tatăl strict?
Copile. Poți să vii în cameră. N-ai nimic. Copile. Ce-ai pățit? Ce-ai pățit, Ah, tată? cream că te-am luat. Copile. Poți să mă vezi, uite. Oh, Iar oh, văd negru, iar. tată. Am acadeaua. Eat, lollipop. Mi-am mâncat Tată, ce acadeaua, mâncat? tată. Unde ești? Tată. Ia un cadou. Tată? Eu sunt tată, corect, uite. Eu sunt. Ei, copile. Bă, nu. Nu înțeleg nimica. Ia uite, îți place ceva? Nu. Cred că nu e ok ce faci, o să plec. Nu Este. pleca. Ce-ai făcut, copile? Te-ai pe jos? Ia și mănâncă. Nu. Și cum îți dau să mănânci? Copile, nu! M-a luat de Stai, mașină. Să dau puțin. ceva. Ia și mănâncă. Încearcă. De ce mă tot iei în brațe? Oh, Tată, mai am 3 FPS-uri, dacă te mai arunci ca handicapatul pe aici. Te-ai tras la singur mai devreme. de ce am mâna pe tine? Lasă-mă! Cum mă Dar tu vezi? vezi cum e? Da. Îți place? Uite așa. Poți să intru și eu? Poți să intru și eu? Ia vină încoa. Gata. Hai să mergem, tată. Haide. Se întâmplă prea multe, tată. De ce mi-ai băgat pe gât mărul? Mi l-ai îndesat. Mergem poți jocul. Copile, stai pe loc. Aoleu, m-a luat pe taser. Oare ce zică mami când... O să vin înapoi acasă? Acasă. Bă, dacă crezi jocul. Am văzut. Am mult cu ei. Fiule, Da? unde ești? Și mai exact ce faci? Nu fac nimic, te aștept. Mă aștepți? Da. Fiule, dar eu nu te văd, deci se mișcă niște uși lângă mine, oare unde ești? Nu știu. Fiule, ieși puțin, te rog. Fiule, ce e neregulă cu tine, fiule? De ce n-am văzut skin-ul? Nu! Vino încoa! Moare copilul. Fiule, vino să te salvezi, stai. Am auzit că e ceva bun aici. Nu e nimic bun, e alcool. Alcoolul nu e bun. Să țineți minte, copii. Vreau ceva, tati. Lasă-mă că mi-e sete. Lasă Jack Daniels-ul, fiule. Se vede că Mi-e ești al meu. sete. Uite, fiule, am ceva pentru tine. Te alergă pâinea. Oh, Ce Ce faci, bun. fiule, bei? nu? De ce aș face așa ceva? Nu știu. Asta întreb și eu. Mai văzut cumva. Asta face, mă. Ah, Ce-ai făcut, mă? Te-ai omorât? nu. Dar de ce e așa bend over, tatăl? Deci m-am spălat în baie, mă uitam în oglindă. Fiule? Ia hârtie igienică. Nu! Ți-am dat hârtie Mă, igienică. Stai. Lasă-mă jos. Mi-ai făcut sără în barbă. Bă, dar unde-s pastilele? Nu știu. Nu sunt aici. Asta ar spune cineva care e aici. Oh, vai. Unde ești? Autostopul. Ți-ai jocul ăsta. Fac autostopul. Vrea cineva să mă ia? Vrei să mă iei? Eu nu te văd. Oh, Bă, cum adică faci autostopul? Stai puțin. Uh, Stai, unde ești, copil? Copil! Nu! Ți-am dat să mănânci taserul. Vină. Copil, mă călcam aici. Fiule, stai.
Nu găsesc pastilele, cu ce aș putea să... Dai, fructe, fiule, fructe, stai puțin. Uite, fiule, Nu, fructe! și felii de pâine. S-a dus felia Ce de bun. pâine la frigider. Ia de aici, mănâncă. Ia uite țara ce am, pune-mă sus, te rog. Stai. Ajutor! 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 Fiule, ești ok? Ajutor! Cum poți să te iau? Ajutor! Hai să plecăm cu mașina, fiule. Bine, eu la conduc. Nu, fiule, n-ai voie să conduci. Haide, deschide ușa. Stai să văd cum o deschidem. Stai să vin și eu, fiule. Urcă. Mamă, dar să deschidem 2 zile ușa asta. Hai, fiule. O să te... Dar nu te văd. Cum am murit, mă? Fiule? Ai murit? Eat cookie. Tată? Sigur ești al meu. Nu, sigur sunt al tău. Unde ești, fiule? Unde ești? Aici, în casă. Deci... Hai să sări până ce am, ce faci? Fiule? Hai să ne culcăm amândoi. Nu.